Salutare și bine ai venit la Scrollul Săptămânii, emisiunea care îți face rezumatul online-ului în caz că ai pierdut ceva și nu înțelegi despre ce bârfesc prietenii tăi. Astăzi vom vorbi despre Jamar, însă nu despre partea care s-a viralizat, ci despre partea care a făcut mai puțină vâlvă, însă care cred eu că a fost partea cu adevărat interesantă. Despre dame un gr, un che, un gr. Însă la fel, nu despre milioanele de TikTok-uri, ci despre cel care cred eu că a câștigat acest trend, dar și despre AI-uri care mi-au nenorocit for you-ul și care eu personal cred că nu ar trebui să fie legale. Haide să vă arăt ce marfă car eu pe Germania. Te iubim, Cicu! Începem așadar scrollul săptămânii, dar nu înainte de a te ruga să dai un like și un comentariu acestui video, dar și un subscribe pentru a prinde curaj să-ți aduc content din ce în ce mai mult și din ce în ce mai calitativ. La rubrica Ce-a bubuit pe TikTok îl găsim, așa cum v-am spus, pe Jamar, tânărul care a dat clasă multor artiști din România și care a înduioșat toate profesoarele la o serbare de clasa 8-a, cred? Și n-am cum să nu stau să mă gândesc ce simplă și lipsită de prejudecăți e viața în unele zone, dacă profesorii aceia i-au lăsat să cânte manele și să danseze din buric, probabil pe premisa lasă-i să cântă și să se distrează și copiii. Iar dacă asta a fost partea plăcută, partea amuzantă abia de acum începe. Spectacolul a continuat cu o coreografie de zile mari din partea colegelor lui Jamar, care probabil trebuiau și ele să-și încheie media la dans contemporan din buric? Tot aici discutăm și despre dame un gr, trendul care a zăpăcit TikTok-ul și ne-a umplut mințile de... Da, un grrr, măi, fetelor! Un ce? Un grrr! Un ce? Un grrr! Cătălina Oțeleanu, prietena mea de la Constanța din copilărie, pe numele ei de scenă Caitlyn, împreună cu Fantomel, au bubuit cu această piesă care a fost folosită în peste 6 milioane de TikTok-uri. Bă, băiatule! Însă cel care cred eu că a câștigat acest trend se numește Florin și vine de la Iași. Dă și tu un gât, un ci, un gât, un ci, un gât, un gât în gâtul mătii, când ea beșa-și bedi tătii. Au. Și dacă tot vorbim despre oameni de la țară, și aici nu mă refer la Florin, ci la personajele pe care acesta le interpretează, vreau și eu să vă întreb ceva. Băi, oameni buni, și la voi pe For You apar în continuu bătrâni care spun cele mai infecte glume și după aia sar în cap într-o baltă? Spuneți-ne, mamaie, care e secretul fericirii? Să faci mereu ce vrei. Așa ceva nu ar trebui să existe, mâncava-și gura voastră, că mai am un pic și le cred eu. Păi ce să mai zic de niște oameni în vârstă care au impresia că AI vine de la AI? Da, el e Ionel. Mă ajută prin grădină la flori. Aia n-au nicio șansă să nu se întristeze pentru că, vai, săraca bătrânică, uite cum a căzut într-o groapă plină cu apă. Bună ziua, ne aflăm în sectorul 6 pe bulevardul Iuliu Maniu. Lângă mine puteți vedea această groapă care este un pericol pentru pietoni. Bre, mamaie, unde te-ai dus? Și apoi să spună, că ne-ați furat țara și ne-ați umplut-o de gropi. Bine, asta cam așa e. Mergem mai departe cu rubrica Ce mai postează maneliștii noștri. Am vrut să fac o poză, dar din greșeală am apăsat pe filmare. Aici îl găsim pe Țanca Uraganu, această flacără violetă a muzicii de petrecere, această fetiță Powerpuff dacă profesorul era Dan Bursuc. Eleganță, capacitate, inteligență și vrăjeală frumoasă. Însă nu vă lăsați înșelați de aparențe sau de stilul muzical pe care acest gangster l-a ales și n-am folosit degeaba acel cuvânt pentru că... Bine, nu știu neapărat dacă e gangster sau doar a zis bă, oprește-te în clădirea asta părăsită să mă piș și eu. Eu te văd ce pereți mișto au. Ia fă și mie o poză. Nu că m-am pișat deja. În orice caz, tot respectul pentru domnul Țanca Uraganu pentru că nu a uitat de unde a plecat și aici mă refer la mileurile de pe televizoarele din copilărie pe care acesta mai nou și le-a cusut la cămașă în loc de guler. Te pup, Țanca, respectele mele, sper că atunci când dormi pe o parte pui și niște bibelouri de alea de pe vremuri ca să dea frumos. Tot la această rubrică îl avem și pe Adrian Minune, care s-a filmat și el pe piesa lui Johnny Romano. Însă pe el chiar îl credem când spune că parfumul e mult și e greu.
Tot pe profilul lui am mai găsit o poză care nu-mi dau seama dacă e de la ultimul eveniment sau de la botezul lui și fetele sunt ursitoarele. Și în încheiere vă voi lăsa cu un TikTok de-al meu care eu cred că nu avea cum să facă un rezumat mai bun a ceea ce se află în mințile noastre de o săptămână încoace. Da-mi un... Andra Măruță. Un ce? Dacă pleci acum să știi că nu mă mai vezi. Un ce? Nu se poate, nu se poate. Un ce? Dar de mascai tu cine ești? Cine ești? David Măruță. Oameni buni, ăsta a fost primul episod din scrollul săptămânii. Vă mulțumesc că ați stat cu mine până aici și nu uitați să-mi dați un subscribe, dar și un follow pe Instagram unde postez zilnic chestii funny și unde vă aștept și pe voi să-mi trimiteți bârfe, scandaluri, trenduri și alte subiecte pe care vreți să le discutăm aici în episodul următor. Pa!